Best the floors can't take no more. Stuck in this groove, I'm feeling bored. Albacete, Barcelona, 1-2. Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou clip de analiză pe canal. Așa cum v-am obișnuit, începem direct cu formația de start. În poartă îl avem pe Joan Garcia, în linia defensivă avem mici schimbări de data aceasta, pe dreapta îl avem pe Joao Cancelo, iar pe stânga pe Gerard Martin, cuplul de fundași central fiind format din Araujo și Eric Garcia. O bucurie destul de mare pentru mine să-l văd din nou pe Araujo cu banderola de capitan și în formația de start. Sper că de data aceasta psihologul celor de la Barcelona și-a făcut treaba așa cum trebuie și nu-l vom mai vedea rupând picioare prin Champions League și luând cartonașe roșii prin minutul 60. Ca și mijlocași defensiv îi avem pe Frenkie de Jong și Marc Bernal, Pedri fiind încă accidentat, iar cei trei din spatele lui Lewandowski fiind Yamal, Olmo și cu Marcus Rashford. Rafinha lipsind de pe foaia de joc din cauza unor încărcături musculare, nimic grav, își va reveni curând. Meciul începe într-o notă foarte frumoasă, o atmosferă minunată făcută de suporterii celor de la Albacete. În minutul 7 avem și prima acțiune, Dani Olmo îl angajează cu o pasă filtrantă pe Marcus Rashford, dar care trage pe lângă poartă dintr-o poziție destul de bună. 2 minute mai târziu vine și ocazia celor de la Albacete, o pasă bună la marginea careului, șut din unghi, destul de pretențios, destul de complicat, Joan Garcia reține fără probleme. În minutul 36 avem o lovitură liberă bătută de Yamal, portarul celor de la Albacete boxează, dar doar până la Marc Bernal, care îi așează mingea pe voleul lui Dani Olmo, dar mingea este respinsă în corner din păcate. La faza imediat următoare, Frenkie de Jong recuperează mingea prin pressing, un 1-2 rapid cu Marcus Rashford, care îi pasează lui Yamal într-o poziție foarte bună, șut în notă caracteristică, gol. Acesta ajunge la 7 contribuții în ultimele 6 meciuri, felicitări la Yamal. 1-0 Barcelona. Pe final de repriză, Yamal mai dă o centrare bună în careul, găsește pe Dani Olmo, dar acesta dă destul de rău cu capul pe lângă poarta celor de la Albacete. Doar repriză începe în forță cu o acțiune individuală a lui Marcus Rashford, care îl găsește pe Dani Olmo undeva la 6 metri, dar din păcate balonul este respins din nou în corner. Mare surpriză și totodată mare bucurie pentru mine. Araujo înscrie cu capul dintr-un corner bătut bine de Marcus Rashford. Felicitări Araujo, mă bucur foarte mult pentru tine, cred că aveai mare nevoie de golul acesta. 2-0 Barcelona. 2 minute mai târziu, Yamal dă o pasă bună către Marcus Rashford, care întoarce mingea în careu undeva la 8 metri, dar Lewandowski al nostru șutează ca un atacant de Liga 3 din Arabia Saudită, direct în brațele portarului. Minutul 62, șansă foarte bună pentru Albacete de a reduce din diferență, dar șutul este modest pe lângă poartă. Olmo mai încearcă și el încă o dată poarta, de data aceasta de la o distanță destul de mare, dar portarul celor de la Albacete respinge, iar câteva momente mai târziu se află din nou într-o poziție bună, dar încearcă o execuție destul de pretențioasă, care nu se finalizează cu gol. Un minut mai târziu, surpriză, Ferran Torres trage în portar. Pasă bună în adâncime dată de către Yamal, nu mă miră cu absolut nimic, probabil ar avea dublu asisturilor dacă exista un jucător care să împingă mingea din 3-5 metri în poartă. Minutul 72, Albacete irosește încă o ocazie printr-o lovitură cu capul peste poartă dată de către Hefte. Ferran Torres mai trage încă o dată, de data aceasta în portar, în minutul 82. Bravo Ferran! Ce să vezi, surpriză mare, în minutul 86 Albacete reduce din diferență printr-o fază fixă. Ce să vezi, fix după ieșirea lui Araujo, care a avut un meci destul de bun și a respins destul de bine toate centrările și toate mingile înalte. Iar în minutul 91 suntem salvați de al nostru Gerard Maldini, de toate mimurile din univers, dacă reușea să egaleze Albacete, deoarece cu toții am râs de Real Madrid când și-a luat bătaie. Oricum, cred că și dacă s-ar fi dus meciul în prelungiri, Albacete nu rezista 30 de minute împotriva atacului Barcelonei. Așa cum bine știți, haideți să trecem rapid și prin analiza Onco. Joan Garcia din nou evită la limită clean sheet-ul, dar un meci puțin cam relaxat astăzi pentru el. Joan Cancelo scos la pauză, deși cu toții știm că nu avea cele mai bune atribuții defensive, dar contribuțiile ofensive ale acestuia erau mai bune în trecut. Astăzi nu a arătat nimic, așa că Kunde, poți să stai liniștit, nu ai nicio concurență pe post încă. Araujo, omul meciului, gol marcat, mă repet, foarte multe baloane înalte și faze fixe respinse cu ajutorul acestuia. Felicitări Araujo. Eric Garcia, meci în medie, deși și acesta a avut câteva respingeri ale baloanelor înalte, deși nu este un jucător cu o statură foarte bună, încă nu văd nicio lumină în apărare și nu cred că pot trage concluzii foarte mari într-un meci cu o echipă de Liga a doua. Gerard Martin, pe lângă respingerea din minutul 91, nu a reușit să facă nimic notabil. Frenkie de Jong, așa cum ne-a obișnuit, cel mai bun pasator de pe teren. Marc Bernal începe să prindă din ce în ce mai multe minute, sper să prindă și curaj și să reușească să facă ceva notabil până la revenirea lui Pedri pe teren pentru a confirma. Yamal, gol frumos
frumos, Rashford, pasă de gol, mi-a plăcut de amândoi, cred că pe benzi stăm bine, cred că ăsta este punctul nostru forte în momentul de față. Au alergat amândoi foarte mult astăzi, ceea ce mă bucură. Dani Olmo, un meci puțin mai slab față de ultimele prestații, dar haideți să spunem că a fost doar ghinion. În atac încă mă sperie faptul că nu reușim să fructificăm foarte multe ocazii decisive. Nu sunt mulțumit nici de Lewandowski, nici de Ferran, din păcate. La vară, Barcelona are nevoie de un transfer puternic acolo. Concluzia finală, se putea și mai bine. Haideți totuși să nu ne îmbătăm cu apă, chiar dacă am câștigat. Totuși am jucat cu o echipă din Liga a doua de la mijlocul clasamentului. Nu mă bucură deloc ceea ce am văzut pe teren. Repet, avem nevoie de un atacant, avem nevoie de o apărare mult mai concentrată. Urmează meciul de sâmbătă din campionat cu Mallorca. Jucăm acasă, nu ar trebui să fie probleme, dar totuși haideți să nu vorbim prea devreme și să nu existe vreo surpriză. Vă mulțumesc frumos celor care ați rămas până la final. Dacă vă place contentul de pe acest canal și doriți mai mult conținut cu fotbal, puteți apăsa oricând butoanele de sub clip, e gratis. Eu vă urez o săptămână minunată tuturor, mai puțin celor care dau skip la ziua de picioare. Pa, pa!